Să nu credeți că de-abia am început joc. Mă joc de tot timp. Ăștia-s brailoți. Dar ăștia. După aia aștept să se mai spawneze aici, așa. Cum e eventul ăsta de ploaie. Uitați-vă, am rebirth-ul 11. Și preferatul meu este ăsta. Hotspotul, că face cel mai mult din bază. Uitați-vă. Ăsta a fost și